Salutare tuturor, eu sunt Denis și astăzi jucăm Dragon Sang sau cum să spunem, cum să o numim, nu știu, are un nume, dar nu știu pronunț. Dragon Sang rămâne. Da. Jucăm aici Dragon Sang. Suntem singuri, trebuia să joc cu un prieten, dar acel prieten nu poate și... Na. Acum trebuie să mă duc la ferma izvorului. Să văd dacă Irna e aici. Găsit? Ok. Deci jocul ăsta e... Nici nu știu cu ce să-l asociez, cu ce joc asemănător. Nu știu, e... Oricum e tare, mie îmi place. Bă băieți, știți, eu mă prins la cort, n-am ce să mai fac. Da. Așa, e... Deci, seamănă puțin cu Diablo de la bara de jos, cum e viața și mana, dar nu știu, pentru că n-am jucat Diablo, nu m-a interesat, dar jocul ăsta îl știu de mult, știu de aproape un an. Mă jucam cu băieții, făceam level pe acolo, chestii și mi-am mutat contul vechi, așa că jocul ăsta. Bun, deci eu trebuie să mă duc. Am găsit-o pe Irna și trebuie să mă duc, stai pe PvP, what the fuck. Și trebuie să mă duc la Cocoșata. Și alt tower. Eu am aici în colț, nu văd alt tower pentru că am chestia de la Action, așa că uitați-mă așa mai bine, așa, nu o văd și nu contează. Lasă-mă, tu. Bun, haideți să mai facem o misiune la ăsta. Lumine strălucesc din nou, slăvit fie Agaton, nu știu cine, traficul izva, de departe de lumine, pentru că n-a pentru ce-a fost aia? Iar am facecam, o pus aiurea. Bun. Deci, eu degeaba mă duc în cripta mică, pentru că... Ba nu, că acum am level 9, mă pot duce. Deci, trebuie să înving capitanul zombilor. Dar faza e că în cripta mică e o tipă pe care o cheamă... Nu știu, are o robă pelerină, ceva. Și eu trebuie să o apăr pe aia de zombie și nu reușesc, adică vin prea mulți. Trebuie să o apăr, sunt 3 etape în care vin zombie, am ajuns până la etapa a 3-a, când am murit și eu și ea. Bine că atunci când am încercat ultima oară aveam level 6? Nu, what? Nu, 6, 8. Salut băieți. Mulțumesc băieți. Dar nu era nevoie să știți. Da, în cripta mică. Hai. Să bat el un 9-10 aici. Eu am 9,5, vreau să fac 10. Deci, haideți să vedem. Apăsăm mă să vedem unde e șeful. Criptă mică. Cred că acolo trebuie să ajungem, nu? Doamne, mașina mea îl omoară foarte greu pe ăsta, ce vrei, bă?
Dar n-am niște iteme foarte bune aici în cripta mică. Costeliv. Eu dau un perete. Hai. Chiar dacă nu știu ce face ea. Mă, mor. Unde se duce? What the fuck? Shut up damage, mă, nu pot bag misiunea asta, ești nebun. Fai, și eu cu viața asta? Mamă, ăla trăgea în mine. Pleacă, te rog, mulțumesc. Fai, mamă. Ei, uitați aici, mor eu. Și moare și eu. Hai, bă, că am ucis pe toți, mereu cu țvarca și aici. Bă, nu știu scurte? Sau ceva? Da. Nu iau mai ea. Lasă-mă, frate, să-mi pun daune. Fac sena. Deci eu așa trebuie să mă luptesc să fac ceva. Dă-te, bă! Rezistă, Sena, rezistă, te rog mult. Hai că tura asta reziști. Este, om. Unde pot să pun? Ei, bă, mersi. Eu m-am ținut o grămadă, nu pot să le vând. Doamne, cred că s-a auzit în gros doar la câte clicuri am făcut și clicuri de alea, dar bineînțeles că am avut nevoie de da puternic.
Mă nervează ăștia că aleargă. Deci sunt foarte enervanți, sincer. Putrescent, nu puternic. Vă urăsc. Mă prost. Ai, mă, nu poți bate un arcaș, ești degeaba. Puai, m-am distrus. Bate-l măcar bă ăsta așa. Eu ia urât. Mă rog cu poțiunile, că eu ce de piele box. Box? Da. Hai, frate. Hai, frate. Aoleu, dispari. În loc să mă ajute. Costelii, doamne, ce mă... Eu cred că ar trebui să plec. Nu? Adică mai am alte misiuni. Da. Trebuie să... Adică n-am degeaba până aici. Bă, costelibilor. Știu că o să se audă foarte, foarte tare clicul meu, dar n-am ce face. Ba, asta e. Ce-i mă asta? Asta e mai bun. Nu valoarea armură. Ce-i valoarea armură? Hai, serios, adică... Eu pe ăla trebuie să-l bat, sincer. Mă așteptam să fiu unul slăbănol. Mamă, ce mi-a dat. Dar mulțumesc, domnule. Gata. Și aveam ăla gratis. Mamă, să mor eu. Capul meu. Oh my god, cripta mică, mă fucking get fuck de cripta mică. Trebuie să-l bat pe Jeremy. Hai. Oh. Bă, dar lasă-mă, mă, în pace, ești nebun? Bă, tu ai ceva cu mine, mă. Dacă da zi-mi, bă, boss. Te mai lua de mine. Puh.
Hai gălăm! Hai, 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 urmă, pana, bă! Așa. În sfârșit, oh my fucking god. Pușcă magică. 9-15 daune. 6-10 daune, nu mersi. Bun, dar cam atât a fost pentru azi. Eu am fost Denis. Ăsta a fost Dragon Sang. Pa, pa!